Doamnelor și domnilor, aplauze pentru Claudiu Medeș! Bună seara! Bună seara! Bună seara! Mă, Claudiu! Seara! Cântă! Hai salut copiii, mi se zice Nicușor. Mă plictiseam acasă, hai să vin la ai umor. Băieții te primesc, ca și juriu, au decor. Aproape nu contează că montează din topor. Am mai făcut greșeli în viață, ca în cazul de față. Caut promovare și nevoia mă învață. Ce mă recomandă, că talentul mai deloc. Oricum acum producția reclutează pe TikTok. Show-ul e pe moarte, cheamă pe oricine. Chiar mă încadrez aici, deci am zis bine. Apar la ai umor, o să mă vad o țară. La show în care poți magicienii să dispară. Dar ce o să fac acolo, că vreau să mă voteze. Să le aduc ceva cadou să ne impresioneze. La Chelu iau gazon, la Delea pufuleț. Bendea că ar fi mai greu, flori, fete sau băieți. Căutăți! Cineva care a zis lucrul pe nume. Începem cu fetele. Despre Mihai se zice că joacă în altă tabără. Și din păcate pentru el nici faptele nu-l apără. Nu știu cât îi plac băieții să ia de mânuță. Dar urmăresc bărbații clar, gen Cătălin Măruță. Mihai se schivează să nu-l vadă în geam. Că lui îi plac mai mult bărbații gen Anda Adam. E cauza pierdută, e dus de Mititel. Și nici Măicuța Cosmică n-a scos dracii din el. Căci că emotiv, apatic, foarte trist. Dar s-a apucat de scris când era la club închis. Un om terorizat de un costum de melc. Metaforă, e viața lui și se învârte în cerc. Femeile salese, glumesc care cum cade. Și lasă iritații, arde, uite cum arde. Dar nu știi cum să-l iei, e greu să-i faci felul. E mai prăjit în neuron decât un joint la Chelu. În respare ok, își iubește familia. A scris după dictare cartea mamei lui Emilia. Talentat și singur anturajul părâmă. Flic e domnul rimă, el e domnul râmă. De asta e cel bacar, de aici toate vin. Nu își dorește nici copii, ajunge drăgulin. Apoi iubește teatru, e chiar foarte sever. Că și în viața reală lui pică bani din cer. Fetele vor relații, el vrea mai mult dresaj. Așteaptă toată țara să iasă din personaj. Dar el nu vrea deloc, îi chinuie pe alții. Ăsta nu-i ai umor, e bendea cu invitații. Să rămână! Se poate? S-a luat frumos! Să creșteți mare! 1, 2, 3, 1! Matache Delia, e bine, bine fata. Apropie-te ușor să nu o sperii cu salata. Vedetă cântăreață, o doamnă cu prestanță. Cea mai bună voce când e Andra în vacanță. În rest mănâncă mult și nimeni n-o provoacă. Să-mi fulece atât că ne ajunge o șoșoacă. Astea-s glume clar, nu e atât de mare. Dar n-a făcut copii să nu-i fure din mâncare. Atâtea constatări, deja sunt nesimțite. Dar ea mănâncă ce rămâne la șef la cutite. La cât încurgitează și sensul pare altul. Ușor iubitul meu că se rupe patul. Mare cât Marea Neagră, nebună ca Ofelia. O să se nece cu mâncare, turneu Vacadelia. Cu buza peste dinți, nu e o laudă. Dacă a început să râdă, pare că aplaudă. Dar până la urmă cine să suporte nebuniile? Că vine la antene să le poarte draperiile. Are atâtea haine câte fețe are bendeac. E foarte bogată, n-a găsit fundul la sac. Dar ci că nu îi place și n-ar vrea să se știe. Că show-ul ăsta e filmat la ea în sufragerie. Și nu că e avută, dar dacă o supără. Când pleacă într-o țară, mai întâi o cumpără. Mai sparge banii pe machiaj, dar e folositor. În fiecare zi un rid o fi costisitor. E și plan de rezervă și locul e promis. Se mai machiază o lună așa și intră în Carlos Dreams. Mă scuzați glume. Apropo de mascați. Continuați. Când îți vorbește Chelu, rămâi ca bou. E cel care urăște, nou. Nu zic că e bătrân, la fel ca grupul vouă. Dar ca să mă înțeleagă, voi vorbi ca în 89. Tovarăș, el vine din școala veche. Și poartă șepcile așa că e într-o ureche. Nu-i scriitor ca Blaga, poet ca Eminescu. A fost coleg de bancă în liceu cu Ion Iliescu. Of. Dar rămâne hazliu, când tot adună premii stând în dreapta la raliu. Credea că știe muzică în juriu la X Factor. Puștea ascultă Chelu azi numai cu translator. Nu că n-a murit, e viu, integru. Cariera lui e moartă, de asta poartă numai negru. La concerte scump, Chelu și formația. Le plătești cazare, le plătești și medicația. Nu a vrut jura, dar antena l-a salvat. El s-a băgat ca înțeles că e rost de înjurat. Rupea în tinerețe, pe vremea lui Ulise. Dar încă rezistă ca și copoț în culise. Un caracter de fier complex ca cubul Rubik. Deja împrumut încetişor de la Fuego public.
poate că îl supăr. Știu ce poate hramul. Negociem la like cum se negociază gramul. Să lăsăm trecutul, ce a fost a fost. Nu o să se aprindă chiar dacă îl iau la rost. Și nu cred că mă bate, deja ar fi penibil. El a făcut și facultate și e și sensibil. Medic, mă, nu vă! Medic, să moară p***. Hai zi! Doamnelor și domnilor, aplauze furtunoase pentru invitatul special de astăzi, Dan Cuțu! Bună seara, ai umor! Bună seara! Bună seara, oameni buni! Să rămână, doamnă! Să creșteți mare! Tot frumos! Mulțumesc! Salut, băieți! Anul trecut ne-a luat prin surprindere pe toți. Nu puteam să cred că iubirea asta n-are frontiere. Da, ce poate să facă iubirea? Vă dați seama, un șarpe cu un liliac. Incredibil. Asta și m-am gândit în capul meu, cum o fi fost. Deci ăla i-a săsâit, aia a fălfâit, puii mei, ai și COVID. Asta e. Dar într-un fel sau altul, eu zic că am avut noroc. De-aia trebuie să avem credință, Dumnezeu e cu noi. Voi vă dați seama dacă era șarpe boa cu struț, că cu toți? Ar fi fost doza la borcan. Dar eu am încredere, omenirea va rezolva acest lucru. Uite, de curând a început școala. Acum eu sunt ferm convins 100% că de fiecare dată când vedeți copiii cum se duc în toamna asta frumoasă așa la școală, nu vă aduceți aminte și voi de perioada voastră când erați elevi? Când vedeți copiii ăștia frumoși, bine, acum îi vedem cu masca asta, trebuie să scăpăm odată de situația asta. Chiar aș vrea să văd zâmbetul copiilor. Am și eu un băiețel, s-a dus în clasa 1, da, 8 anișori. L-am făcut târziu că n-am putut să mă abțin, dar întotdeauna mi-am adus aminte cum a fost și pe vremea mea când m-am dus eu la școală. La vremea respectivă, când aveam eu 6 ani, mama nu vrea să mă dea la școală. Și a venit la mine și mi-a zis în felul următor: vezi că o să vină o doamnă învățătoare. La vremea respectivă venea învățătoarea pe străzi, în cartiere, ca să-și facă clasă. Și mama mi-a zis în felul următor: te rog mult de tot, să faci la fel ce faci cu mine, să faci pe prostul, să spună niște întrebări, vreau să te dau de 7 ani la școală. Zic, bine. Când a venit învățătoarea avea experiență. A știut ce să mă răsfeț, a știut să-mi pună niște întrebări, mi-a dat niște bomboane. Că la un moment dat s-a dus la mama și i-a zis: doamnă, dar a spus că copilul are probleme, că iar isteț. Haideți, doamnă, potoliți-vă. Noi astăzi îmi cunoașteți copilul, nu e isteț. Că i-am zis să facă pe prostul și a uitat. Dar într-adevăr vreau să vă spun că m-a dat de 7 ani la școală. Nu mi-a fost chiar ușor. Când te naști într-o familie cu surori, când te naști într-o familie numai cu verișoare, eu am impresia că astea fiind și apropiate de vârstă, s-a născut o competiție acolo, că toate luau numai premiu, întâi și coroniță. Eu 12 ani n-am luat nici mențiune. Bine, într-adevăr, nici n-aveam competiție, că eram singurul băiat în toată familia. Nu mi-a fost ușor, de ce? Pentru că surorile mele chiar învățau bine. Una era comandant de grupă și una comandant de detașament. Pionierii aveau un șnuruleț roșu și galben. La un moment dat mă uitam și eu așa cum le îmbracă mama pe surorile mele și tata zicea: vrei și tu șnur, mă? Zic, da. Păi ia șnurul lui măta de la halat, dar să nu ieși din casă, să te plimbi pe hol. Da? Dar tata mă lua la mișto, nicio problemă, nu m-a deranjat. La un moment dat vreau să vă spun că în toată perioada asta școlară eu nu am înțeles un lucru. Prea multe materii. Uite, de exemplu, eu în gimnaziu am avut mari probleme cu profesorul de muzică. Ce-mi trebuia mie muzică? Pe mine la 7 ani m-am înscris la fotbal. Ce să fac eu cu muzica? I-am și spus: domn profesor, eu sunt sportiv, vă rog mult de tot, eu n-am ureche muzical. Păi mama e dactilografă, tata e sudor, ce sunete să scot? Că nu știu. Dar la un moment dat profesorul: nu, mie îmi cânti, mie trebuie să-mi cânti în corul clasei. Mi-a dat o suzetă și spunea să-i bat cheia sol. Îmi venea să-i zic: dați-mi un ciocan că vă îndrept. Dar la un moment dat m-am dus acasă și le-am zis părinților mei: veniți să vorbiți cu profesorul de muzică, că mă lasă repetent. S-a dus tata, s-a dus mama, nimic. Omul ăla vrea să scoată din mine al doilea Beethoven, ca și era și porecla lui. Eu cred că pe unde se ducea omul ăla dirija. Și la un moment dat s-a dus tata, n-a avut speranță. Dar lui tata i-a venit o idee. Eu aveam un unchi care era colonel de securitate. Cu securitatea nu te jucai la vremea respectivă, nu te joci nici acum. S-a dus unchi, mi-a vorbit cu el. Că după un timp profesorul îmi spunea să stau în cor, să zâmbesc, să cânt în gând și e suficient.
Vreau să vă spun, când încheia notele, aveam și eu 10. Și așa, în mintea mea de copil, am tras concluzia: bă, înseamnă că omul ăsta și-a dat seama că eu am talent. Eu cânta când bine. Multe materii eu nu prea le-am înțeles. Vă v-a plăcut chimia? Da. Cătălin, eu n-am înțeles. Pe cuvântul meu de onoare, eu am înțeles. Chimia este un amestec de substanțe. Da. Dar Mendeleev ăsta, eu cred că el a băut în substanțele alea, că a făcut dintre mai tabelul și l-a și scris. Nu putea să facă decât rama? Eu am stat și m-am gândit, bă, nene, pentru ce îmi trebuie mie chimie? Amestecul ăla de litere cu cifre. Că îi spuneam lui doamna profesoră: doamna profesoră, vă rog eu mult de tot, eu sunt fotbalist, domn. Nu-mi trebuie chimie. Nimic, mie îmi vezi chimie. Și m-a trimis la tablă să-i scriu, auzi, formula eterului. Ce să scriu, domn? Formula eterului. Păi dați seama că n-aveam ce să fac, mă lăsa repetent. Și a trebuit să scriu formula eterului. Copiii sunt răi. Ăia își dădeau coate și râdeau de mine. Eu am scris formula eterului. Că la un moment dat s-a uitat profesoara pe tablă și a zis: ce-ai scris, mă, amărâtule? Formula eterului. Păi în litere, mă? Păi în ce vreți, doamnă, să o scriu? În hieroglife, să vă desenez? Că nu știu, n-am de unde să știu. Slab, că asta e formula... Da, da. Dar îl cred în stare. Dar vreau doar să vă spun un lucru. Și cu asta eu am fost mândru. Așa cum am fost eu și cum am învățat eu în școală, am luat și treapta întâi, am luat și treapta a doua, am luat și bacaloriatul. Chiar dacă am intrat penultimul, de fiecare dată. M-am dus acasă la ei mei și le-am spus: să fiți mândri de mine, că întotdeauna unul a fost mai prost ca mine. După 2 ani am luat hotărârea să dau la facultate. În 1992 toată lumea spunea să dau la teatru. Nimic, eu lucram la bancă. Și m-am dus și am dat la finanțe, bănci. Cu mândrie vă pot spune că am intrat al 10-lea. Al 10-lea, că eram la Râș și am plătit taxa aia, că era și facultate privată. Da, făcusem nunta așa, am avut banii după dar. După 2 luni de zile m-a scos o profesoară matematică informatică la tablă. Eu cred că aia era rudă cu aia de chimie. Că la un moment dat mi-a dat un exercițiu de informatică, fiți atenți. 1000111000 fracție 011100 egal la orbe. Eu mă uitam la ea, ea se uita la mine, eu mă uitam la toți. Dar la un moment dat m-am uitat la exercițiu și am zis așa: bă, cât de ghinion să am eu, mă. Și aici, mă, dau de Mendeleev ăsta, mă. Adică iar litere și cifre, bă, frate. Nu-mi venea să cred, că la un moment dat i-am spus: da, doamnă, știu, exercițiu 1-0, a bătut Napoli în deplasare 2, poate dumneavoastră aveți treabă și eu vă rețin. Și până la urmă am plecat acolo, n-am mai avut treabă cu facultatea. Și atunci am tras o concluzie eu, așa, pentru mine. Eu cred că dacă te naști cu capul nori, tot cu capul nori mori. Am lucrat în bancă, am lucrat în mai multe firme, dar am lucrat într-o firmă de distribuție piese auto. Și am fost pentru o perioadă de un an de zile coordonator, să zicem, un mic șef. Și făceam angajări. Acolo mi-am dat seama că nu trebuie să fac diferență între cei tineri și cei în vârstă. Pentru că dacă te naști cu capul nori, tot cu capul nori mori. Tot ai urit, rămâi. Și l-am angajat pe unul tânăr, la vreo 2-3 ore mi-a dat telefon și mi-a spus: șeful, am făcut accident. Zic: bă, ai ceva? Nu. Mașina? Ce trebuie să fac? Păi trebuie să faci amiabilă. Da, îi cer lui ăla permisul, talonul, asigurarea, buletinul, faci copii și vii la mine. A doua zi îmi dă din nou telefon: șeful, am făcut din nou accident. Bă, ești nebun, tu ai target? Cine e de vină acum? Eu? Ce fac? Păi ce ai făcut și ieri, dar invers. Adică îi dai tu acum permisul, talonul, asigurarea și vii la mine. După 40 de minute vine la mine și zic: dă-mi documentele. Zice: păi nu le-am. Păi unde sunt? Păi le-am dat lui ăla. Păi ce i-ai dat lui ăla? Păi i-am dat permisul, talonul, asigurarea. Păi dai telefon că mai trebuie să-i dăm. Ce? Roata de rezervă, cricul, bordul, scaunele, să-i dăm toată mașina, mă. Dar era tânăr, n-avea de unde să știe. Dar aveam și dispeceratul, îi urmăream pe cei care făceau comunitate. Livrau în exterior, în afară. Și la un moment dat l-am spus pe unul că nu se mai oprea. Și îi dau telefon: ce faci, mă? O să trăiești, șef, ce să fac? Conduc. Bravo, mă. Ascult muzică. Bravo, mă. Dar unde trebuia să livrezi tu? În Germania, șef. Păi bă, băiatul, ești în Elveția. O, șeful, ce a trecut timpul. Și cu asta, dragii mei, vă mulțumesc frumos. Vă înclin în fața voastră, vă pup și vă iubesc. Să aveți un an minunat. Mulțumesc frumos. Mulțumim.
Suțu, invitatul nostru ultra mega giga special în această seară, păstrează standardele, păstrează direcția și păstrează publicul. Suțu are stilul lui Hector Malo. Singur pe lume. Mi-a plăcut cartea, m-a învățat să strâng bani. Eu mă întreb de fiecare dată când îl văd pe Dan Suțu, câte povești poate să mai toarne, adică, știi, la un moment dat ele se termină, pentru că ele sunt inspirate din viața reală. De unde le scoate? Din fiecare zi câte una. Câte a trăit? Ar fi trebuit să intru alergând în slow motion, dar pentru asta ar fi trebuit să invitați niște fotbaliști de la echipa națională. Eu sunt Pamela Anderson. Uite-l. M-ați recunoscut deja, cu siguranță. Sunt la fel de tânără. Sunt la fel de frumoasă ca și atunci când îmi dau jos lentilele de contact, generez sprâncenele, unghiile, botoxul, silicoanele. Și Mihai, tu știi despre ce vorbesc, da? Păi, mergi seara în centru vechi, bei ceva, pleci acasă cu Anca Dinicu și te trezești dimineața în pat cu Dorian Popa. Recunosc că am ajuns celebră datorită sânilor. Eu o foarte mare parte din viață am fost iepuraș. Dar am aflat și despre tine, Mihai, că ai câștigat într-o zi cursa de 10 cm viteză? Nu trebuie să te superi pe mine, Mihai, pentru că eu te admir. Să știi că mi-am dorit în toată viața mea să fiu un superstar ca tine. Ei bine, știu că tu ți-ai dorit în toată viața ta să devii un jurnalist sportiv. Stai liniștit. La cât avânz a luat cariera ta în ultima vreme, ești foarte aproape să ajungi acolo. Dar de aici, sinceră să fiu, îmi place chelu. De altfel, ți-am spus asta când ai venit la mine la cabină înainte de filmări. Iartă-mă, nu vreau să-ți fac propaganda. N-aveți vânătăi, nu? Nu. Sunt un domn. Dar apropo de cabinele voastre, eu nu înțeleg cum puteți să filmați acolo. Sunt atât de mici, adică știi, dacă vrei să faci un 69 în cabina aia, n-ai loc. Oricum, indiferent de cât de mari sau mici sunt cabinele voastre, eu am remarcat că sunteți tratați acolo regește. Ca niște adevărate vedete. Adică văd și eu aici, lumea în pauză mănâncă o fasole, ceva, și voi mâncați somon, mâncați icre și alte bunătăți rămase de la Ștefan Bănică. Nu înțeleg de ce voi acceptați resturi. Și mă duce gândul la Dan Badea. Exact. Adică îl vede omul și zice, ok, am văzut o parte din tine, dar unde-i restul? E pe scenele țării. Delia, să știi că mi-ești foarte dragă și te admir de foarte mult timp. Și mi-aș fi dorit foarte mult să ajung să te cunosc, pentru că este o foarte mare plăcere să stai de vorbă așa cu o mare vedetă. Și iată că astăzi ai ocazia. Că știi, tu ești un paradox. Tu îți cumperi case tot mai mari și mai frumoase și mănânci tot ca un homeless. Să vorbim despre lucruri frumoase. Adică despre mine. Am avut iubiți o grămadă și asta. Se știe, au fost rocker, au fost rapper, e unul intra altul, ieșa, ușile deschise în permanență, era curent, aveam tot tipul cistită. Aia e. Loret știe și ea despre ce vorbesc. Eu când eram mică, idealizam dragostea. Când mai folosesc astfel de cuvinte, șoptiți și voi de lei la ureche ce înseamnă, că nu vreau să te mai uiți la mine ca la insulele Baneare. Mă gândesc cu atâta plăcere și cu atâta drag la tine că peste 30 de ani cea mai lungă vacanță a ta va fi la Băile Herculane. O să stai frumos acolo și o să-ți amintești cum era când filmai la Ai Umor, la X Factor. Dar asta e, timpul trece, tinerețea nu iartă pe nimeni. Nici măcar pe Andreea Marin. Mare fan. Ce-i, mă? Aș vrea să vorbim despre ceea ce facem noi femeile ca să fim foarte frumoase atunci când nu ne-am născut așa. Pentru că, na, ce să facem, nu toate femeile suntem ca Delia.
Delia ca să fie ceea ce este în ziua de astăzi și a făcut o singură operație. De mult. Nic, o plastie. Acum, săracele femei din ziua de astăzi, ele nu mai vor să fie tratate ca niște obiecte și atunci își fac buzele din ce în ce mai mari. Lucru care nu este de condamnat, pentru că, desigur, orice instrumentist trebuie să își perfecționeze aparatul. Laura, de exemplu, a făcut același lucru și a mărit buzele, pentru că așa s-a prins Dan Badea că ea juca în deplasare. Dacă era să-și modeleze buzele pentru el și le micșora. Și uite, le-am cunoscut pe fetele de la Bambi. Pe Denisa și pe Raluca. Denisa și-a făcut niște operații și-a pus niște silicoane care încep de la clavicule și se termină ele știu pe unde și-a mărit buzele și-a tatuat sprâncenele și-a umflat pomeții și așa mai departe. Eu zic că ar putea să ajungă liniștită pe Discovery pentru că se naște o nouă formă umană. Sora ei, Raluca, și-a mai mărit și ea buzele și-a mai tatuat și ea sprâncenele și uite, fetele așa, au reușit să își îndeplinească visul pe care nu au reușit să-l îndeplinească părinții lor. Adică sunt gemene, practic. Bineînțeles, acum toată lumea o să vină și să mă întrebe de ce nu zic nimic de Loredana. Păi n-am ce să spun de Loredana. Loredana a lămurit singură problema, da? Nu are operații. A realizat tot... La fel ca președintele Iohannis. Sport și meditație. Pentru că, uite, de-aia Dalai Lama nu se mai arată la față de foarte mult timp. A ajuns să-i crească silicoane și să arate ca Bon Jovi. Femeile trebuie să înțeleagă până la urmă că frumusețea vine din interiorul lor. Și putem să realizăm acest lucru dacă ne uităm la Șerban Copoț, pentru că frumusețea lui vine din interiorul soției, care i-a dăruit 3 copii foarte frumoși. Așa, rău, frumos. V-am plictisit destul și vă doresc, din tot sufletul meu, să fiu și eu într-o zi ca voi. Sărut mâna, la revedere, sunteți extraordinară, vă mulțumim frumos, Doamne ajută! Doamna Crina Abrudan și-a făcut tema în această seară, a avut parte de un text bine organizat, a venit pe atac, ca să zic așa, a fost înțepată, cu ton superior, ironică, ne-a târât prin nisip. A îngropat în nisip, știi, unii până la gleznă, unii până la genunchi, exact. Unii până la gât. Noi am pregătit un cântecel de despărțire. Așa. One, two, three, Pamela vrea copii, dar Tommy nu o lasă, că are prea frumoasă. A, ce te-ai... Aveam altă glumă. Mulțumim, altă mulțumesc. Mulțumim.